Colegiul Medicilor Dentiști din București a luat ființă în 2004. De atunci încoace nu face altceva decât să asculte problemele celor 4.000 de membri ai săi. Și nu sunt deloc puține și nici ușor de rezolvat. Adesea medicii dentiști bucureșteni se întreabă cât de bine le apărați interesele. Ce ne puteți spune în acest sens? Avem o sarcină destul de grea. Colegiul nostru este un colegiu tânăr, aș putea spune. El a luat naștere în 2004 și cred că este o acțiune benefică, pentru că problemele medicinei dentare sunt cu totul specifice față de problemele medicinii, cu toate că noi ne aflăm într-un teritoriu comun. Deci corpul omenesc nu poate fi desfăcut pe segmente. Deci facem parte integrată din corpul omenesc. Dar problemele cu care ne confruntăm de multe ori sunt specifice activității noastre. Și atunci, ca o condiție firească a fost ca și medicina dentară să aibă un colegiu care se ocupe strict de problemele lor. Problema grea a fost problema comunicării. În general, datorită problemelor apărute în timp și nerezolvate, medicul încet a început să-și piardă încrederea în organele care le reprezintă. Problema grea pe care o avem și pe care încercăm să o rezolvăm este aceea a recâștigării încrederii membrilor noștri. Este foarte greu. În clipa în care ți-ai pierdut încrederea în ceva, va trebui o muncă deosebit de intensă și concretă ca medicul să-și recapete încrederea în organismul care îl reprezintă. Din acest punct de vedere, cred că suntem singurul colegiu din medicină dentară din România care avem o publicație periodică, Tribuna CMDB, în care avem un editorial, în care le punem la dispoziția medicilor ultimele legi în domeniul nostru, în care le punem la dispoziție o rubrică în care medicul poate să-și spună, dacă vreți, punctul de vedere asupra greutăților care apar, în care țin la curent pe medici cu problemele care se întâmplă în domeniul nostru de activitate. Am creat și am îmbunătățit un site al colegiului în care am invitat și invităm în continuare pe toți medicii să avem o comunicare foarte concretă între noi și ei. Am făcut propuneri concrete, deci în urma ședințelor Consiliului pe București, noi facem niște propuneri concrete Colegiului Medicilor Național. Am făcut propuneri în legătură cu educația medicală continuă. Am făcut propuneri concrete în legătură cu normele de aplicare a contractului cadru cu Casa de Asigurări Națională de Sănătate, cu care avem enorm de multe probleme și ne confruntăm cu ele. Am făcut propuneri în ceea ce privește modificarea codului deontologic. Am făcut propuneri în ceea ce privește modificarea regulamentului de organizare și funcționare. Ținem o legătură permanentă cu Colegiul Național. De ce? Pentru că noi suntem aleși municipiului București. În clipa în care noi avem problemele medicilor noștri, suntem obligați să le comunicăm cu Colegiul Național și împreună să putem să răspundem acestor probleme. Sper că încet vom reuși prin seriozitate, dacă vreți, și prin operativitate să recâștigăm această încredere a colegiului. Cel puțin constat în ultima perioadă, medicii care se prezintă la colegiu pentru diverse probleme, pentru a lua un certificat de onorabilitate, pentru a plăti cotizația, pentru a mai face ce se întâmplă, sunt tratați și primiți foarte operativ de către salariații Colegiului București. Medicul nu mai așteaptă ore în șir, medicul este tratat într-adevăr corespunzător profesiei pe care o are și la demnitatea de care trebuie să se bucure. Noi ținem cont, dacă vreți, de toate nemulțumirile colegilor noștri și încercăm, în măsura în care putem, să le rezolvăm. Din acest punct de vedere, am luat legătura în urmă cu câțiva ani de zile cu Sanevidul București. Am stabilit împreună niște norme de control în cabinet care au fost respectate. Sigur că pe măsură ce ani au trecut, s-au mai schimbat din conducerile și a direcțiilor de sănătate publică și a Sanepidului. De fiecare dată încercăm să reactualizăm aceste probleme ca să le ținem la zi. Totuși, rugămintea mea pe care o adresez colegilor este ca să citească în continuu publicațiile care trimitem. Eu sunt convins că medicul are grave probleme în cabinet. Probleme care vin în primul rând din situația pe care pacientul o are. Pacientul are cu totul alte griji în afara celei de a-și îngriji dantura. Din acest punct de vedere, medicina dentară, care este în proporție de peste 95% privatizată, da, suferă. Atât timp cât pacientul nu intră în cabinet, medicul din cabinet are o problemă.
Ca să poată să câștige problemă, el trebuie pacientul să fie ajutat de către cine? De către Casa de Asigurări de Sănătate. Din păcate, sumele puse la dispoziție de către Casa de Asigurări de Sănătate pacientului sunt nesemnificative. Iar medicul nu poate conta practic pe un contract cu Casa de Asigurări. Absolut. Absolut. O altă problemă a medicilor care lucrează, vorbim, în cabinetele private, este aceea a asistentelor medicale care trebuie să facă cursuri de educație medicală continuă. Ei vă solicită ajutorul. În ce fel puteți ajuta asistentele oferindu-le un program de educație medicală continuă? Să știți că asta a fost o mare problemă și dacă ne aducem aminte, în urmă cu un an sau doi, erau niște curse interminabile la Ordinul Asistentelor de asistente care nu puteau să-și valorifice sau să-și reactualizeze certificatul de membru pentru că nu aveau acele puncte de educație medicală continuă. Noi am făcut demersuri la vechea conducere a a Ordinului Asistentelor din București și n-am găsit, dacă vreți, ecou. Pentru că nu recunoșteau cursurile pe care noi le făceam pentru asistente. De fapt, noi nu făceam un curs special pentru asistente. Noi la cursurile care făceam pentru medici invitam și asistentele, pentru că noi doream să facem această perfecționare în echipă. Spre bucuria noastră, noua conducere a Ordinului Asistentelor pe București este foarte deschisă la propunerea pe care le-am făcut-o de a face cursuri de perfecționare a asistentelor împreună cu medicii noștri. Deci, în clipa în care noi, de la nivelul Uniunii Naționale a Asociațiilor Stomatologice, punem la dispoziția medicului niște cursuri de educație medicală continuă, medicul vine cu asistenta lui la aceste cursuri. Și atunci perfecționarea este în echipă și așa este și normal să se întâmple. Noi dăm o listă cu asistentele care s-au pregătit, asistentele merg cu această listă la Ordinul Asistentelor și le primesc diploma cu criteriile pe care Ordinul Asistentelor consideră necesare pentru fiecare tip de activitate. Deci, din acest punct de vedere, ne urmează să mai avem încă o întâlnire cu conducerea Ordinului Asistentelor din București pentru a stabili clar un program de pregătire a asistentelor și credem că cu acest prilej toată această problemă a lor va fi rezolvată. Când ar putea fi viabil? Imediat. Imediat. Deci chiar de anul acesta? Absolut. Pentru că este o problemă pentru medicul dentist care nu-și poate lăsa, să spunem, 3 sau 4 zile asistenta să meargă la cursuri. Dacă ar merge în echipă, ar fi cu totul altceva. Ar închide, să spunem, cabinetul 3 zile și... Nu, de obicei cursurile sunt la sfârșitul săptămânii. Și atunci, dacă medicul participă la astfel de curs, participă și asistenta cu care lucrează. Deci el nu suferă în cabinetul din acest punct de vedere. Credem că este modalitatea cea mai simplă de a putea perfecționa în echipă medicul și cadrul medical care îl ajută în cabinet.